Nicușor Dan probabil consideră cetățenii României completamente idioți. Cred că în emisiunea dumneavoastră, președintele CNC Aur, Petrișor Peiu, a spus că din prima zi a unei guvernări Aur vom publica transparent aceste date. Mi-aduc aminte de o emisiune unde era atunci domnul Laurescu, ministru de externe, iar un jurnalist BBC l-a întrebat dacă suntem o țară liberă și democratică, pentru că într-o țară civilizată aceste sume se publică. Poate nu exact categoriile de ajutoare pe care le-am dat, dar sumele pe care le-am dat trebuie făcute public. Acum l-am văzut pe Sorin Grindeanu că vrea să ne reeduce și spune că suntem extremiști pentru că noi am refuzat într-o viitoare guvernare să trimitem ajutor militar către Ucraina. Este corect. Nu ne vom schimba opinia de... E ceva. Grindeanu mai spune și că refuzați cei de la AUR, bănuiesc că spre dumneavoastră bătea în special, că spunea despre unii lideri, să vă alăturați cu voce tare și cu glas hotărât sancțiunilor împotriva Rusiei. Greșește domnul Grindeanu. Am și condamnat acest război pentru că este un atac asupra unei țări recunoscute internațional. Sunteți de acord ca Rusia să fie sancționată? Eu cred că aceste sancțiuni trebuiau să fie implementate în 2014, în momentul ocupării Crimeei, dar aici este o altă discuție. Nu poți din 2022 până în 2026 să o ții langa cu niște sancțiuni care, evident, nu sunt eficiente și soluția pe care noi o promovăm și o spunem public este pacea în regiune, măcar un armistițiu pentru următorii ani, dacă nu pot fi rezolvate divergențele teritoriale.